Vrei să iei acești arbuști prin gospodărie și să arate bine? Vrei ca acel butaș pe care tu l-ai plantat, să spunem așa, să se dezvolte în condiții optime și să arate foarte bine în momentul când el va crește? Totdeauna lăstarii pe care noi îi folosim la butășire trebuiesc aleși cu foarte mare atenție, adică planta din care noi luăm acești lăstari să nu fie bolnavă. Ați observat că tuia de obicei, fie pe exterior, fie pe interior, prezintă niște uscături, niște părți uscate. Ideal ar fi ca acele părți noi să le scoatem, să le ardem, ca să nu dăm posibilitatea ca boala să meargă de la un arbust la celălalt. Deci noi trebuie să luăm dintr-o ramură mai dezvoltată mici părți, mici butași pe care îi vom planta. Haideți să vă arăt cum se face. Deci, eu o să scot un lăstar mai mare de aici. Deci, vedeți, eu am tăiat acest lăstar. Și acum, din el, o să aleg viitorii butași. Este un procedeu foarte simplu, foarte ușor de realizat, cu investiții minime. Haideți să vedem cum alegem acești mici butași. Deci pregătirea lăstarilor pe care noi trebuie să-i plantăm poartă un rol foarte important. Deci noi trebuie să ținem cont ca lăstarii să fie bine dezvoltați, cum îi observați și pe acestea, să aibă așa undeva lungimea până în 15 cm, 10-15 maxim, chiar și mai mici, că nu este niciun fel de problemă. Și pe cei care îi vom planta cu ghilimele de rioare, pentru că noi efectiv îi punem la înrădăcinat în recipientul nostru, îi vom alege să fie cât mai sănătoși și niciodată nu trebuie să-i tăiem cu foarfeca. Nu, este foarte greșit să-i tăiem cu foarfeca. Ei trebuiesc, priviți, desfăcuți prin rupere. De ce? Pentru că această zonă, zona de unde s-a rupt după lăstarul principal, această zonă este cea mai importantă. Pentru că aici o să dea naștere la rădăcini. Aici o să crească rădăcinile. Noi nu avem de făcut decât să tăiem acești mici lăstari și vom scurta foarte puțin și din această tălpiță, din acest călcâi, să spunem așa. Deci această zonă este cea mai importantă. La mine nu mai sunt anumiți lăstari pe această zonă, deci acest lăstar în partea de jos este ok. Doar că în partea de sus eu o să mai rătund din el, pentru că este foarte mare și la fel cum transplantăm un pom, noi ca să avem rezultate trebuie să renunțăm puțin la coroană. Deci același lucru face și cu acest mic lăstar. Priviți, cam așa trebuie să arate un lăstar pe care dumneavoastră îl puneți la înrădăcinat. Între 2 și 4 săptămâni o să avem date rădăcini. Este foarte simplu, ați observat. Mai tăiem și cam așa arată. Eu o să fac mai mulți și după aceea o să revin cu punerea lor la înrădăcinat într-un recipient special. Vedeți, am pregătit toți butașii, toți lăstarii. După cum puteți observa, în partea de sus, toți lăstarii au aceste călcâi, aceste tălpițe. V-am spus, joacă un rol important în prinderea, în generarea de rădăcini. Și nu ne rămâne decât să-i plantăm. Haideți să urmăriți cum pregătim pământul. Deci, într-un cuvânt, în ce îi plantăm. Deci, cu tuia nu-i de joacă. Prea multă apă îi face rău. Aceste tălpițe, aceste călcâie o să putrezească. Nu are apă, se usucă. Deci noi trebuie să facem neapărat în așa fel încât să nu fie nici prea multă apă, nici prea puțină. De aceea am optat pentru această cutie, o cutie din asta universală de plastic, pentru că la sfârșit vom pune capac să creăm efectul acela de seră. Trebuie să stea neapărat la o temperatură care nu oscilează foarte mult, deci nu știu, între 15 și 25 de grade, pe acolo ar trebui să stea această cutie depozitată și totul o să meargă perfect. Din cauza problemelor pe care le putem crea, probleme favorabile sau nefavorabile, datorită surplusului sau deficienței de apă,
Noi pe partea inferioară, pe partea de jos, să spunem, pe partea de jos a acestei cutii, vom pune niște nisip. Nisip, ideal, câteva pietricele. Deci, acesta va menține umiditatea constantă. Nu foarte mult, dar nici foarte puțin. Ok. După ce am făcut această pătură de nisip cu pietriș jos, o să adăugăm pământ. Pământ normal, pământ de flori, pe care o să-l întindem frumos. Am zis că este de ajuns, dar mai am pus puțin pământ ca să fie îndeajuns. Ca un sfat, în momentul când stropiți, pentru că acești lăstari se vor stropi odată la 2-3 zile, încercați să pulverizați apa cu ajutorul unui pompițe din aceea de mână. Nu turnăm cu cana. Pentru că odată turnat o să dăm pământul la o parte după la rădăcini și nu este în regulă. Acum eu o să ud cu această sticluță de apă. Perfect. Prea multă apă nu trebuie, dar nici prea puțină. Și acum nu ne rămâne decât să introducem acești lăstari la o adâncime de, să zicem, 3 cm. Și între, lăsați tot la fel, lăsați un 5 cm, să spunem. Și așa vom proceda cu toți lăstari. Până la ultim. Și ei vor sta aici undeva la între 2 și 4 săptămâni. Putem să-i lăsăm și mai mult, nu are niciun fel de importanță. Dar aveți mare grijă, pentru că odată stat foarte mult, putem să facem rău acestor lăstari și ei să se clocească, să-i putrezească rădăcinile. Deci atenție mare. Și după perioada amintită, nu rămâne decât să-i scoatem și să îi replantăm separat, individual, în niște ghivece. Ca un sfat, când se apropie momentul ca noi să scoatem acești butași din pământ, să-i replantăm, cum v-am spus, în alte recipiente, capacul de la această cutie îl dați odată la început 2 ore, după aceea 3 ore, a doua zi 4 ore și tot așa până când acești mici lăstari o să se obișnuiască cu exteriorul, să spunem așa. Pentru că la început, ca de obicei, la început trebuie să fim mult mai atenți cu acești lăstari, după aceea nu mai sunt așa de mari probleme și după o perioadă, eu știu, de 1 an, 2 ani, să spunem așa, acesta o să fie destul de mare, ca el să fie plantat în locul unde va rămâne pentru totdeauna, să spunem așa. Priviți! Asta este tot. Rămâne decât să punem capacul peste și să așteptăm. Udat la 2-3 zile, pulverizat cu apă, deci nu udat. Temperatură, dacă putem să o menținem constantă. Locul unde va fi depozitată această cutie, unde razele soarelui nu sunt atât de puternice, o să pun undeva în interior. Adică să fie o lumină la fel, constantă. Deci nici prea multă, nici prea puțină. Și vă spun că totul o să fie ok. Peste ceva timp o să revin cu un alt clip în momentul când o să le fac transferul din această cutie în ghivece speciale. Dacă v-am fost cu folos, puteți să lăsați un like, un coment, de ce nu să și distribuiți, ca și alți oameni să vadă cum se face acest lucru, să vă și abonați la acest canal dacă aveți plăcere și găsiți ceva important în ceea ce vă arăt eu. Și ca să fiți la zi cu tot ce postez, să activați și opțiunea clopoțelului. N-am decât să vă urez spor la treabă, numai bine și cum v-ați obișnuit în clipurile mele, toate cele bune.